Marina, cum poți să faci așa ceva? Spunea Nina cu furie, agitând caietele fiicei sale mai mari. Noi am discutat totul în legătură cu studiile tale la Institutul Medical. Mi-ai promis că totul va fi bine cu admiterea ta la buget. Și acum dai kicks la un simplu test de biologie. Am vrut să încep să-i spun Marinei, dar m-am oprit. Era ciudat să spun adevărul. Chiar și mamei nu-i va păsa. Și acum mai trebuie să ascult o lecție despre comportamentul inacceptabil. Ce e simplu? A întrebat Nina, fără să-și schimbe tonul. Ai decis să mergi la o facultate cu plată în loc de buget? Și ai bani pentru asta? Sau ai decis să rezolvi totul pe seama părinților tăi? Te-ai gândit la fratele tău? El mai are de crescut. E nevoie de atâția bani, iar tu ai decis să-l privezi chiar și de minimul necesar. Marina a tăcut. Astfel de discuții apăreau din ce în ce mai des în casă. Și niciun argument nu avea efect asupra Ninei, mama fetei. Chiar și faptul că în loc de excelent scria bineci era perceput ca o trădare a părinților și o manifestare a leneviei. Sau pur și simplu ca o dorință de a-i lua fratelui său un viitor demn. Așa că vei tăcea? A întrebat iritată Nina, fără să obțină o reacție clară de la fiica ei. Dând din cap, femeia a aruncat caietul adolescentului. Acum voi suna profesorului tău și voi aranja o reexaminare. Pregătește-te. Bine, Marina a vorbit cât mai calm, fără emoții. Voi face tot ce îmi stă în putință. Numai că ceea ce îți stă în putință a provocat o iritare în vocea Ninei. Un astfel de răspuns nu o mulțumea. Nu, draga mea, nu doar asta vei face, ci și mai mult. Nu vom plăti pentru institutul tău, eu și tatăl tău. Trebuie să ne ocupăm și de fratele tău. Gândește-te măcar la el. Așa că învață și nu ne face de rușine. Marina a dat rapid din cap, a luat caietul și a plecat repede în camera ei. Numai după ce a închis ușa, fata și-a permis să plângă fără zgomot. Era obosită de o astfel de atitudine. Dar nu avea altă opțiune deocamdată. A doua zi. Marina, ce este asta? Strigătul furios al Ninei a zguduit literalmente apartamentul. Ea agita caietele în fața fiicei. De ce rezultatele sunt mult mai slabe decât prima dată? Cu ce te-ai ocupat ieri? De ai obținut astfel de rezultate? Dar, mama, am început cu grijă, dar o lovitură dureroasă la față m-a făcut să tac. Din nou ne vom justifica, nu-i așa? A întrebat abrupt Nina, lăsând jos prosopul. De ce nu poți face totul corect de la început, ca să nu ne fie rușine și să nu ne umilim cerând profesorilor tăi să-ți ofere o a doua șansă? Despre ce este vorba? Vocea calmă a lui Artiom, tatăl Marinei, a pus temporar pe pauză acuzațiile din partea mamei. Dragostea mea, ce s-a întâmplat? Ce? A răspuns iritată femeia, nemulțumită că soțul s-a amestecat în procesul de educație. Artiom, Marina pare că vrea să se înscrie la o facultate cu plată. Da, s-a mirat sincer bărbatul, examinând-o atent pe fiica sa. Marina s-a simțit inconfortabil sub privirea lui insistentă. Dar avem bani în bugetul familiei pentru asta? Nu, și înțeleg asta, a răspuns Marina, lăsându-și privirea în jos. Atunci de ce înveți așa? A strigat din nou Nina, ridicând caietul ca pe o torță pentru a ilumina spațiul din jurul ei. De ce ai obținut rezultate atât de slabe? Îți dai seama că, în acest ritm, nu vei putea să te înscrii nici măcar la o facultate cu plată. Mama, un test nu înseamnă nimic. Nu înseamnă nimic? A întrebat femeia cu un amestec de uimire și iritare, ridicând mâna cu prosopul. Chiar nu înțelegi câte eforturi și resurse am investit în tine pentru a te bucura de o viață atât de liniștită? Sau ai găsit un sponsor care să te susțină mai bine decât părinții? Nina, așteaptă! Artiom s-a apropiat rapid de soția sa și i-a prins mâna cu prosopul. Abuzul asupra copilului poate afecta negativ cariera ta. Ai spus-o tu însăți. Și vecinii. Nina și-a amintit brusc de amenințările venite din partea Avdotiei Pavlovna, care urmărea cu atenție viața familiei lor. Panica a început să crească, mai ales după ce și-a amintit de ultima discuție cu polițistul care venise în urma unei plângeri pentru abuz asupra copilului. Artiom, am uitat. Dar ce se întâmplă dacă ea a raportat deja? Această pensionară are suficientă inteligență și îndrăzneală pentru a inventa o astfel de poveste, încât nu vei putea dovedi niciodată nevinovăția ta. Nu te îngrijora.
La bucătărie este o izolație fonică bună. Artiom a mângâiat-o liniștitor pe cap. Așa că vecina nu va putea spune nimic. Și în ceea ce privește rezultatele triste la școală, îmi încredințezi discuția cu Marina? De ce nu? A dat din numeri Nina, era chiar încântată că soțul ei a început să se intereseze de viața fiicei sale mai mari. Ești tatăl ei, așa că ai dreptul legal la proceduri educaționale. Excelent! Bărbatul a zâmbit, ascunzând cu grijă strălucirea triumfătoare din ochi. O astfel de victorie ușoară nu se aștepta. Rămânea doar să facă un mic pas pentru a lansa proiectul în viață. Atunci eu și Marina vom merge să discutăm. Bine, Nina a dat din cap liniștită, întorcându-se la treburile ei casnice. Marina, pe de altă parte, s-a uitat sumbru la tatăl ei. Această atenție din partea lui nu-i plăcea. Dar nu avea de ales. Ei bine, Marina, nu vrei să ne spui nimic despre studiile tale? A întrebat Artiom cu un ton bâlând, așezându-se în fotoliul din camera fiicei sale. Despre ce? A întrebat fata cu precauție, așezându-se în fața tatălui ei. Am fost puțin obosită. Asta e tot. Greșelile sunt doar din neatenție și oboseală. Da, a dat din cap Artiom, examinând-o atent pe Marina. Dar faptul că în loc să studiezi, te plimbi cu un băiat, ce este, o nimica toată? Și ce? A întrebat Marina cu o față întunecată, privindu-le provocator în ochi. Asta nu afectează rezultatul admiterii mele la institut. Aici nu sunt de acord cu tine, a întrerupt-o Artiom. Rezultatele tale sunt foarte slabe, iar a vorbi despre noroc aici este o nebunie. În cele din urmă, doar îți vei dezamăgi mama. Ai nevoie de asta? Căci rezultatele în relațiile voastre vor fi mult mai triste decât acum. Și ce propuneți? A întrebat fata în liniște, înțelegând că nu are de ales. A vedea dezamăgarea în ochii mamei era ultimul lucru pe care Marina și-l dorea. Vreți să studiezi constant? Nu, a dat din cap Artiom, ascunzându-și bucuria că nu a fost nevoie să întindă discuția pe o jumătate de oră. Marina a condus singură la tema principală. Studiul constant îți va face rău. Am o altă propunere, dar este riscantă. Prietenul meu a dezvoltat un medicament bun pentru absolvenți și studenți, dar nu a fost testat corespunzător. Vrei să mă transformi într-un cobai? A început Marina cu furie, dar s-a oprit, surprinsă de privirea supărată a tatălui ei. Marina a început să-l miustreze pe Artiom, încercând să joace pe temerile și dorințele ascunse ale fiicei sale. Ce cobai? Este doar o metodă de a te ajuta. Poți recupera totul într-un timp scurt și să-i dovedești mamei că poți face totul. Și dacă totul va merge bine, vei câștiga și bani. Așadar, vei dovedi că poți rezolva totul singură, fără ajutorul nostru sau control. Complet singură. Da. Ochii Marinei au strălucit și era greu de spus din ce anume. Din bani sau din propunerea că mama îi va recunoaște eforturile, dreptul ei la o viață independentă fără control și presiune constantă în stilul, eu știu mai bine cum să procedezi. Artiom a zâmbit doar și, cu gestul unui magician, a scos din buzunar documentele necesare. Fata s-a prins de ele și, fără să le citească, a semnat repede. Pe buzele bărbatului a apărut un zâmbet sumbru. Prima etapă a fost finalizată cu succes. O săptămână mai târziu. Marina, cum reușești să memorezi totul atât de repede? A întrebat cu interes Caterina, șefa de clasă și una dintre cele mai bune eleve. În jurul Marinei s-au adunat toate fetele din clasă, așa că șefa spera să obțină rapid și ușor răspunsul de care avea nevoie. Tu nu cu mult timp în urmă nu puteai scrie nici măcar cea mai simplă formulă pe tablă. Te bâlbeai și te făceai roșie. Chiar și sugestiile de la prima bancă nu ajutau. Și acum citez aproape lucrări științifice din memorie. Nu e rău? A întrebat Marina veselă, bucurându-se în suflet. Pastilele prietenului tatălui erau excelente. Totul se memora rapid și ușor. Și nu voia să vorbească despre un astfel de remediu. Nu doar din cauza contractului, ci și, pur și simplu, nu voia. Cine știe cum ar putea percepe ceilalți asta? Și nu voia să-și piardă noul statut. Tu i-ai spus lui Ecaterina să mă încurajeze în studii. Urmez sfatul tău. Am înțeles, a răspuns șefa cu un zâmbet forțat. O roade a invidia. Acum mulți profesori o puneau pe Marina ca exemplu,
nu pe ea. Asta o făcea să-și piardă liniștea și să caute metode de a-și recupera statutul anterior. Ei bine, atunci mult succes în continuare. Mulțumesc! Marina a zâmbit bâlând, râzând în minte de supărarea din ochii șefei. Telefonul din buzunarul Marinei a vibrat. Fata a ieșit repede din clasă. La o astfel de oră putea suna doar o singură persoană. Te aud, a spus Marina scurt, îndepărtându-se din clasă. Îți amintești că astăzi trebuie să faci analizele? A întrebat cu voce bâlândă un bărbat. În plus, ar trebui să crești doza, conform celor mai recente cercetări. Altfel, rezultatul va reveni rapid la valorile anterioare. Îmi amintesc, a spus repede Marina, speriată de ultima frază. Așa ceva nu își putea permite. Numai nu acum, când chiar și mama ei a început să-i acorde atenție și să o laude pentru sârguință. Voi face totul. Excelent, a murmurat interlocutorul. Tatăl tău este la curent, așa că, dacă e ceva, te va însoți. Marina a închis telefonul. O tremura. Nu voia să piardă rezultatul obținut. Așa că era hotărâtă să ducă experimentul început până la capăt, cu orice preț. Căci un rezultat de succes era biletul spre o viață reușită și fericită. Ei bine, Artiom, merită să te felicit? A întrebat sarcastic Alexei, partenerul lui Artiom în experimentul medical. Conducerea este mulțumită de tine. Beneficii. Banii curg aproape ca un râu în mâinile tale. Poate că tu câștigi mai puțin. A răspuns bărbatul, desprinzându-și privirea de la ultimul raport. Știi bine că acum, cu o singură greșeală, putem pierde totul. Asta e adevărat. Alexei a dat din cap, înțelegând că joacă un joc foarte periculos. Cea mai mică suspiciune din partea cuiva și totul ar putea închide imediat întreaga lor afacere. Și atunci privirea lui s-a oprit asupra unui set cosmetic frumos ambalat. Oh, ai început să te interesezi de cosmetice. Puțin. A zâmbit viclean Artiom partenerului său. Cred că acum ar trebui să trecem la o altă etapă a experimentului. Pastilele pot atrage atenția și generează prea multe iluzii periculoase. Mai ales că au venit ultimele rezultate. Totul decurge perfect. Nu există niciun indiciu pentru formarea patologiilor. Excelent! Alexei a ridicat entuziast mâinile. Dar de ce ai nevoie de cosmetice? Poate ar trebui să ne oprim la prima variantă? De ce? Artiom a strâmbat din nas cu ironie. O astfel de reacție a prietenului său l-a amuzat. Dacă există o oportunitate de a testa simultan ambele produse, ale tale și ale mele, de ce să ne limităm? În cazul unui rezultat pozitiv, banii vor fi de 2 ori mai mulți. Ei bine, ești grozav, a răspuns Alexei cu admirație. Și apoi, cu ironie, a întrebat. Nu-ți pasă de ai tăi. Rezultatul este imprevizibil. Compasiunea nu este ceea ce ne poate aduce dividende. A tăiat prietenul Artiom cu un ton rece. Și știi, pentru unele greșeli merită să plătești. Chiar și în acest mod. Alexei a dat din cap, înghițind întrebarea ce anume ai în vedere. Totuși, anii de muncă împreună l-au învățat să fie prudent și acum era timpul să se pregătească pentru o parte mai fructuoasă a experimentului. Draga mea, am venit. Vocea veselă a lui Artiom s-a auzit în întreaga apartament. Ceva te face atât de vesel astăzi, a observat surprinsă Nina, ieșind să-și întâlnească soțul. S-a întâmplat ceva. Mă bucur să te văd, a răspuns ușor Artiom, încercând să-și ascundă nerăbdarea în voce și în ochi, și a întins o cutie frumoasă. Iată, este pentru tine. Unul dintre colegii noștri a adus din Europa astfel de seturi pentru toți. Oh, Nina a privit admirativ conținutul cutiei. Fiecare sticlă și borcan era o operă de artă din sticlă. Artiom, asta trebuie să fie atât de scump, astfel de ambalaje. Da, totul este în regulă. Artiom a încercat să suprime orice suspiciune în rândul soției sale, căci nu dorea să caute alt cobai. A luat totul la grămadă, așa că totul era acceptabil. Și nu-mi pare rău de bani pentru tine. Atunci bine. Femeia a zâmbit mândră și a strâns cutia la piept. Atunci transmite-i prietenului tău mulțumirile mele sincere. Îmi face mare plăcere să primesc o astfel de frumusețe. Voi transmite.
Bărbatul a dat din cap și a dus-o pe soția sa la bucătărie. Artiom era plin de satisfacție. Încă un mic pas pentru continuarea experimentului a fost făcut. Rămânea doar să observe. Seara a decurs ca de obicei. Chiar și Marina nu a fost certată de Nina, deși masa a fost pusă cu mici greșeli. Dar din cauza cadoului, femeia a decis să închidă ochii la asta. 3 zile mai târziu. Nina Sergivna, cum poți să arăți atât de bine? A spus cu entuziasm Alea, secretara și partenera ei de afaceri. Poate ne împărtășești secretul îngrijirii tale? Sau marca cosmeticelor? Alea, totul este mult mai simplu. Și cosmetica nu are nimic de a face cu îngrijirea, a spus Nina cu satisfacție. În ultimele 3 zile, astfel de expresii au devenit obișnuite pentru ea. O făcea să se simtă foarte bine. Soțul meu mă iubește foarte mult și are grijă de mine, de aceea arăt atât de bine. Invidiez, a spus Alea, încercând să-și ascundă furia și invidia în vocea ei. Apoi a trecut la muncă. Anton Vasilievici te-a chemat în biroul său. Bine, Nina a dat din cap și s-a grăbit pe coridor spre biroul partenerului și șefului ei. Anatoli Vasilievici, m-ai chemat? A întrebat Nina cu o voce rece, intrând în cameră. Nina Sergivna, cât de bucuros sunt să te văd astăzi, a spus bărbatul cu bucurie, indicând cu un gest spre scaun. Așează-te. Recent a venit o ofertă interesantă și aș dori să aud părerea ta. Exact a mea, a răspuns Nina cu o notă de ironie, așezându-se în fața interlocutorului. Examinând cu atenție bărbatul din fața ei, femeia a decis să-și pună în aplicare planul pe care l-a purtat în minte în toți acești ani. Doar că a schimbat puțin detaliile. Dar ce se întâmplă cu Rita? Ea a condus întotdeauna toate proiectele și a acceptat invitațiile la întâlniri. Rita nu mai poate lucra. A spus că tu îi stai în cale. A început trist Anatoli Vasilievici. Nu înțeleg, oare nu vede cum lucrezi pentru binele propriei tale afaceri? Investiți atât de mult efort, te străduiți atât de mult. Anatoli Vasilievici a zâmbit puțin ironic la Ciulianin, hotărând să adauge puțin ulei pe foc. Cu o astfel de pasiune. Rita este pur și simplu foarte tânără și lipsită de experiență. Și îndrăznesc să spun că din cauza ei am pierdut un număr de angajați, deoarece a distribuit greșit sarcinile și chiar a îndrăznit să reducă bugetul firmei din cauza capriciilor sale. Da, ai dreptate, Nina Sergivna, a răspuns cu tristețe Anatoli Vasilievici. În ultimele 3 zile, a devenit atât de frumoasă, încât Anatoli se întreba singur. Cum am putut să trec cu vederea o femeie atât de frumoasă? Nina Sergivna, ce părere ai despre a reprezenta personal aceste companii? Nina a bătut gânditoare cu degetele pe masă, examinând documentele. Condițiile erau foarte atractive și, în lumina deciziei luate, chiar și foarte seducătoare pe termen lung. De ce nu? Dar proiectul despre agenția de modele. Îți încredințez complet conducerea, a spus repede Anatoli Vasilievici. Vei face totul mai repede și mai bine. Îți mulțumesc, Anatoli Vasilievici, a zâmbit soarele Nina, doar te rog, ai grijă de Rita, este o fată impulsivă. Cine știe ce ar putea face în firmă? Și asta ar putea avea un impact negativ asupra noastră. Nina a dat din cap cu o tristețe jucată și, luând documentele, a ieșit din birou. Totul mergea chiar mai bine decât se aștepta și asta o făcea foarte fericită. Ei bine, ești mulțumită? A întrebat cu un ton furios Rita, scoțând-o pe Nina din starea ei visătoare. Femeia a privit nedumerită la iubita partenerului ei de afaceri. Aceasta a privit-o cu superioritate pe Nina. Crezi că, deoarece ai devenit atât de frumoasă, vei putea conduce afacerea firmei? Cine te va lăsa să te apropii de bani? Te vei duce mai repede la faliment decât Anatoli va putea să strănute. Rita, ai înțeles greșit. Nina a înclinat capul și a privit cu atenție interlocutoarea. Totuși, femeia nu a uitat să-și schimbe rapid telefonul în buzunar, în timp ce Rita încerca să o supra-solicite. Anatoli Vasilievici este bărbatul tău. Nu pretind la el. În plan sentimental. Dar pretinzi la banii lui. A strigat Rita cu răutate, strângând pumnii, fără să observe mișcarea rapidă a interlocutoarei. Crezi că nimeni nu vede că te uiți cu lăcomie la fiecare raport de vânzări sau la proiectele care au fost lansate? Crezi că nimeni nu înțelege ce vrei să obții?
Și ce anume vreau? Nina a privit-o cu ironie pe Frumoasă. Nu te sfii, Rita, spune. Se pare că nu mai poți să-ți reții asta. Monstru! A strigat Rita, dându-i lui Nina o palmă. Privind cu satisfacție rezultatul, Frumoasa a continuat cu superioritate, fiind sigură că nimeni nu-i va face nimic mai târziu. Ce monstru lăcomios ești! Ai nevoie doar de bani de la Anatoli, nimic mai mult. Ești lângă el doar din cauza banilor, iar de sentimentele lui nu ți-a păsat niciodată. Rita a vrut să mai spună ceva, dar s-a oprit, observând că interlocutoarea a început să râdă. Nu tare, dar suficient pentru a atrage atenția celor din jur asupra scandalului. Ce? Ai înnebunit după ce ți-ai îmbunătățit aspectul? A întrebat Rita cu precauție, observând cu colțul ochiului că oamenii au început să se uite la ea cu suspiciune și dezaprobat. Hei, oprește-te! Acum mă vor acuza că te aduc la isterie. Da, ai dreptate. Rita, e timpul să ne oprim. A fost de acord Nina, ștergându-și lacrimile după râs. Îmi pare rău, dar afirmația ta a fost atât de amuzantă, încât nu m-am putut abține. Nu am mai râs așa de mult timp. Și ce te-a făcut să râzi din cuvintele mele? A șoptit Rita cu furie. Crezi că sunt atât de prost încât să nu văd evidentul? Nu, Rita, a zâmbit Nina cu ironie, bucurându-se de ocazia de a întoarce acestei personalități neîndemânatice toată supărarea și amărăciunea pe care ea însăși le-a simțit de-a lungul anilor, încercând să-și realizeze planurile în afaceri. Nu ești proastă. Uneori. Doar că nu vezi elementele de bază. Asta e foarte trist. Ai fost întotdeauna atât de elegantă și deșteaptă. Toată biroul te admira. Tu reprezentai compania noastră la negocieri. Și dacă te-ai comportat acolo la fel, atunci nu mă mir că abia ne descurcăm. Cum îndrăznești să mă ofensești așa? A strigat Rita, pregătindu-se din nou să lovească, dar nu a reușit. Așa că, Rita, comportamentul tău îi alungă pe clienți? A strigat surprins Alexei, devenind martor involuntar al unei astfel de conversații drăguțe. Atunci Nina Sergivna a propus totul corect, ca compania să fie reprezentată de mai multe persoane. Și atunci e clar de ce toți angajații sunt numiți personalități emoțional instabile. A răspuns cu amărăciune Egor, angajat al departamentului informatic. Totul este în regulă cu comenzile noastre. A răspuns Rita furioasă, extrem de nemulțumită de această situație. Dar avem bani pentru tot ce este necesar? Avem. Nu muriți de foame, nu trăiți pe stradă, vă puteți permite o vacanță. Numai dacă economisim mult la noi înșine, a spus Alea și a continuat, abia reținând lacrimile de furie și amărăciune. Îți dai seama că trebuie să numărăm fiecare bănuț pentru a ne permite să trimitem copiii în excursie în alt oraș, sau să cumpărăm medicamente pentru noi și cei dragi, sau să ne permitem măcar o rochie simplă dintr-un magazin second-hand. Totul este în regulă cu salariile voastre. A strigat Rita și, spre surprinderea tuturor, a început să plângă. Am muncit pentru toți. Atâtea forțe și timp am dedicat. Mereu m-am străduit ca firma noastră să meargă bine, iar voi acum mă acuzați că nu am suficiente fonduri pentru o rochie sau medicamente. Rita, de ce plângi așa? A spus Nina cu un ton grijuliu, îmbrățișând-o pe interlocutoare de umeri. Cu un minut înainte, observase că în coridor a apărut. Anatoli Vasilievici a decis să schimbe puțin scena clasică a unui roman de dragoste. Până la urmă, angajații merită să fie protejați. Nimeni nu te acuză că te descurci. Neobișnuit cu banii și comenzile. Toată lumea înțelege că aici este nevoie de multă experiență, cunoștințe speciale și abilități, și mai este și criza din țara noastră. Și asta înseamnă că sunt necesare abilități suplimentare. Nimeni nu te învinovățește că nu ai reușit să le obții. Te îngrijești atât de mult de Anatoli Vasilievici, încât toată lumea poate înțelege prioritățile tale. Nu plânge. Suntem cu toții ca o familie și ne putem ajuta reciproc în această situație dificilă. Nu-i așa, Alea? Desigur, Nina Sergevna, a răspuns Alea, înțelegând la ce aluzie frumoasă face Nina și începând să o susțină activ. Probabil, Rita, ești doar foarte obosită și ar trebui să te odihnești. Cum poți spune așa ceva despre mine? Nu a mai rezistat Rita, copăleșită de grija jucată. Îndepărtând mâinile Ninei de pe umerii săi, s-a întors brusc către ea și a strigat.
Tu ai organizat totul. Nu cumva ai vrut nu doar să iei banii lui Anatoli Vasilievici, ci și să mă faci să par o proastă care nu știe nimic. Rita, cu siguranță ar trebui să te odihnești. A subliniat Nina cu un ton grijuliu. O așa schimbare de dispoziție, o explozie de emoții. Cum vei mai avea grijă de firma lui Anatoli Vasilievici în această stare emoțională proastă? Ah, tu! Rita s-a ridicat și a dat o palmă Ninei. Oh, nu! Strigătul puternic al Alăci a atras și mai mult atenție asupra scenei neașteptate. Cum ai putut, Rita? Cum ai putut să faci așa ceva? Te-ai îngrijit atât de mult de el. Îl iubești atât de mult. Ne-ai spus mereu asta. Eu nu am vrut, a răspuns Rita, șocată, cu greu găsind cuvintele și privindu-le pe cel pe care l-a lovit. Și înțelegea clar. Zilele bune s-au terminat. Anatoli Vasilievici, înțelegeți, a fost un accident. Accident? A întrebat bărbatul cu indiferență, frecându-și obrazul. Lovitura amantei a fost suficient de puternică pentru ca bărbatului să-i curgă sângele. O interpretare interesantă a atacului. Mai ales având în vedere că până în acel moment Nina Sergeevna te liniștea insistent și te îndemna să te odihnești. Și brusc o astfel de întâmplare. Ați înțeles greșit situația, a început Rita, aproape plângând. Nina Sergeevna m-a provocat, spunând că din cauza activității mele angajații suferă de foame și poartă haine uzate, și m-am enervat. Rita, când ai spus așa ceva? A întrebat Nina, mirată, aruncând o privire din spatele partenerului său. Ai dovezi? Toată lumea poate confirma asta, a strigat Rita, arătând cu mâna spre mulțimea de angajați. Îți dorești doar să-l subminezi pe Anatoli Vasilievici pentru a obține bani de la el. Nu-ți pasă de nimic altceva. Atunci hai să ascultăm ce s-a întâmplat. A răspuns calm Nina și a scos smartphone-ul. Și iată ce este interesant. Anatoli Vasilievici a început să vorbească Nina după ce s-a terminat înregistrarea. În jurul lor domnea o tăcere surprinsă. Știați foarte bine ce se întâmplă în firmă. Ați primit plângeri prin asistentul dumneavoastră și am discutat despre asta de multe ori. Atunci de ce un astfel de rezultat? Nina Sergeevna, asta nu vă privește, a răspuns cu răutate Anatoli Vasilievici, ascunzându-și privirea. Nu dorea să vorbească despre conturile sale din străinătate. Căci atunci ar fi trebuit să împartă profitul, deoarece Nina era partener pe toate documentele și avea dreptul la acești bani. Oh, cum? Nina a reflectat puțin, apoi a zâmbit larg. Excelent! Atunci, pe baza faptului că mi-ați jefuit împreună cu prețioasa dumneavoastră asistentă, îmi revendic jumătate din valoarea întreprinderii, așa cum este descris în acordul nostru. Și plec în voiaj liber. Cine vine cu mine? Nina Sergeevna, eu sunt cu tine. Ai găsit întotdeauna soluții în situații dificile și, în plus, te ocupi mai bine de gestionarea fluxurilor financiare decât Rita și eu sunt cu tine. Nu mă uita, au strigat din diferite părți. Ei bine, Anatoli Vasilievici? Va trebui să angajezi singur angajați în aceste condiții interesante de muncă, a spus Nina cu ironie. Dar nu știu cât timp îți va lua. A răcnit furios Anatoli Vasilievici, apucând-o pe Nina de umeri. Ai gândit totul cu atenție pentru a mă lăsa fără un ban în buzunar, nu-i așa? Da, Anatoli Vasilievici, a intervenit Rita în discuție. Ți-am spus. Nina a zâmbit doar și a plecat din firmă. Acum era convinsă. Își va putea construi o afacere independentă. Ei bine, ești mulțumit? A întrebat Alea cu o voce sumbră la telefon, urmărind figura hotărâtă a Ninei Sergeevna. Era o companie atât de bună. Dar eu nu am obținut nimic, deși am investit atât de multe forțe și timp în tot asta. Rita a fost special îndemnată să ia medicamente și le-a dat, pentru a atrage atenția conducătorului. Și acum, draga mea, o voce masculină bâlândă din telefon a făcut-o pe Alea să se calmeze puțin după cele întâmplate. Jocul abia a început. Folosește Nina cosmetice. Cu siguranță. Și-a răspuns cu viclenie Alea, amintindu-și de unele caracteristici ale preparatelor pe care le folosea șefa. Nici măcar nu vrea să le arate. Tot vorbește despre frumusețea naturală și farmecul natural, pe care nimeni nu le-a observat înainte. Da, să fie așa. Ai grijă de ea.
De îndată ce produsul va fi disponibil la vânzare, vei primi automat comisionul pe cardul tău. Excelent! A cântat aproape Alea, stăpânindu-și dorința de a-l grăbi puțin pe interlocutor în legătură cu vânzările. Apoi s-a încruntat brusc de o idee care i-a venit în minte. Ascultă, dar dacă cumva își dă seama că ceva nu este în regulă cu cosmeticele? Alea, dacă ar putea, ar fi realizat în primele ore după ce a început să folosească acest produs. Acum nu va renunța la el pentru nimic. Asta e sigur. A spus Alea cu o notă de răutate, amintindu-și cât de multă cosmetică folosește Nina în mod constant. Atunci aștept plata promisă. Nu te va dezamăgi, a mormăit interlocutorul. Alea a închis telefonul și a zâmbit răutăcios. Acum îi rămânea doar să facă puțin zgomot, să transmită datele protectorului și totul, o masă dublă în buzunar. Și nimic personal sau criminal. Totul cu consimțământul ambelor părți. După o săptămână. Marina, ce este din nou asta? A strigat furios Nina, pășind în apartament. La ceea ce a văzut, inima ei aproape s-a oprit. Apartamentul ei preferat semăna mai mult cu o gunoaie decât cu un cămin confortabil sau chiar locuibil. Cum ai putut permite așa ceva în absența mea? Mamă, a răspuns Marina, puțin surprinsă, ieșind din bucătărie, unde încerca să facă ordine. Ați terminat misiunea? Da, a strigat furios femeia, apucând cureaua care atârna pe cuier. Și s-a pregătit să o lovească pe fiica ei. Uite-te la ce este în jur. Haos. Distrugere. Nu ai avut grijă de apartament? Sau ai invitat mulțimi de oaspeți în fiecare zi, în timp ce eu și tatăl tău muncim din greu pentru a-ți asigura viitorul? Ești o persoană adultă. Cum poți permite ca locuința să se transforme într-un grajd? Fiecare frază era însoțită de o lovitură a curelei asupra fetei. Pe pielea Marinei apăreau imediat vânătăi și răni din care curgea sânge. Te-ai gândit măcar la fratele tău? A întrebat Nina, mai calmă, frecându-și mâna cu cureaua. Din cauza emoțiilor, nu și-a calculat forța și acum îi durea foarte tare încheietura. Aspectul Marinei nu o îngrijora. Denis nu poate trăi în astfel de condiții. Are alergii și probleme cu plămânii. Uite-te în jur. Marina, este acesta un cămin? Tu, ca fată și viitoare gospodină, ar trebui să ai grijă de ordine. Mamă, a început Marina, dar privirea amenințătoare a mamei a făcut-o pe adolescentă să tacă speriată. Marina, înțeleg că distracțiile sunt mai importante decât îndatoririle de acasă, dar totuși nu ar trebui să lași casa să ajungă în acest stadiu. A spus Nina, mai calmă, punând cureaua la loc. S-a uitat în jur și s-a încruntat din nou. Unde este Denis? Ce ai făcut cu el? Este la bunica. Tata nu a vrut să rămână în apartament în timp ce tu erai plecată, a răspuns Marina, cu privirea în jos. A adus-o și pe tata aici. Nina a clătinat dezaprobator din cap. Cum am putut să cresc o fiică atât de egoistă și mincinoasă, care este interesată doar de dorințele și aspirațiile ei personale? Nina, ai venit? Vocea veselă a lui Artiom a întrerupt discuția educativă. Bărbatul a intrat vesel în sufragerie, unde stăteau mama și fiica. Și s-a uitat nedumerit mai întâi la soție, apoi la fiică. Ce s-a întâmplat? Artiom a început să spună lui Nina, privindu-se în jur. Uite ce a făcut fiica noastră în absența mea. Și, de altfel, de ce i-ai permis asta? Mile, a răspuns bărbatul, puțin jenat, fără să vrea să recunoască motivele haosului. Era mulțumit de cine a făcut soția vinovată, iar problemele suplimentare nu le dorea pentru el. Am muncit aproape toată săptămâna în birou. Am lucrat ca un blestemat. Proiectul nostru nou, ți-am spus. Tocmai l-am dus pe Denis la mama ta, pentru că este încă mic. Asta ai făcut bine, nu? A aprobat Nina, dând din cap, eliberând-o pe Marina. Denia, aici ar muri pur și simplu. Uite-te la murdăria din jur. Cum a fost posibil ca Marina să crească atât de neglijent? Pur și simplu nu înțeleg. Artiom a vrut să spună ceva, dar atunci s-a auzit sunetul unui obiect de sticlă care a căzut și s-a spart. Ce s-a întâmplat din nou? A întrebat Nina cu o voce sumbră, îndreptându-se hotărât spre baia unde Marina fugise mai devreme. Deschizând ușa, Nina a rămas șocată. Inima ei aproape că s-a oprit din nou din cauza imaginii văzute. Mamă! A început Marina plângând, strângându-și brațul rănit,
din care curgea sânge. Îmi pare rău, doar m-am împiedicat și am îndrăznit să-mi sparg comoara. A răcnit Nina cu furie. Ochii ei nu se puteau desprinde de sticla spartă. Apucând un prosop, a început să-și lovească fiica, spunând: „Ce fel de ființă stângace ești? Cum ai putut să nu-ți menții echilibrul într-o cameră atât de mică? De ce distrugi mereu ceea ce mi este atât de drag?” Artiom, observând această scenă, doar zâmbea. Rezultatul substanței l-a bucurat foarte mult, dar era necesar să facă mici ajustări pentru a evita probleme suplimentare la realizare. „Nina, îmi pare rău,” a spus bărbatul cu bâlâândețe, apucând-o pe soția sa. Nu putea permite ca iepurașul său să sufere prea mult. Nu trebuie să o bați pe Marina pentru așa ceva. Este doar un accident. Accident? Nina s-a uitat surprinsă la soțul ei și a fost pe punctul de a plânge la gândul la ceea ce s-a întâmplat. Nu este un accident. Această fiară răzbunătoare a spart intenționat flaconul pentru a nu putea continua să-mi dezvolt afacerea. Exagerez. A continuat bărbatul cu aceeași voce bâlândă, scoțând-o pe Nina din baie. Totuși, nu dorea o ceartă. Așezând-o pe soție în fotoliu, a continuat: „Ești o femeie talentată și frumoasă. Vei putea obține întotdeauna rezultate înalte, chiar și fără cosmetice. Artiom, mă flatezi.” Nina a zâmbit bâlând și puțin trist, calmându-se treptat. „Înțelegi, poate suna amuzant, dar după cadoul tău, afacerea mea a început să prospere. Am reușit să pun punct relațiilor cu Anatoli Vasilievici, am găsit investitori și clienți buni, am reușit să conving mulți specialiști să lucreze pentru mine. Și asta e minunat,” a zâmbit cu bâlâândețe Artiom. „Trebuie să menționezi că după un astfel de rezultat, publicitatea produsului nu va fi foarte necesară. Este suficient să te lași să te scape o poveste de succes a soției tale. Dar de ce să pedepsești copilul pentru ceva ce a ieșit accidental?” Nina a suspinat, amintindu-și ce s-a întâmplat cu câteva minute înainte. „Poți să mă aduci și mai multe astfel de cosmetice. Sunt dispusă să-i plătesc prietenului tău orice sumă, doar să le obțin.” „Bine, bine,” a dat din cap Artiom, ascunzându-și zâmbetul. „Îți voi aduce, dar doar în schimbul unei promisiuni.” „Ce fel de promisiune?” Nina era gata să promită orice, doar să obțină borcanele și sticlele dorite. De fapt, considera că succesul a venit doar datorită cosmeticelor. Nu o mai atinge pe Marina. Mai exact, nu o pedepsi fizic. Doar ceartă-o. „Bine?” a cerut Artiom calm. „Bine,” a răspuns soția, șocată, apoi s-a uitat cu suspiciune. „De ce această grijă din partea ta pentru Marina? Niciodată nu ai avut grijă de ea. Întotdeauna ai fost interesat doar de Denis.” „Nu contest. Dar mi-ai spus de atâtea ori că Marina este fiica mea și că trebuie să-i arăt atenție și grijă. Așa că am decis să-mi îndeplinesc astfel obligația.” „Ești ciudat, Artiom,” a răspuns Nina puțin capricios, umflându-și buzele. O astfel de schimbare bruscă de atitudine față de fiică provoca în femeie o combinație de gelozie și furie. „Cu o astfel de atitudine, aș putea să mă gândesc la ceva necorespunzător. Crezi că aș putea să te înșel cu Marina?” A râs Artiom, amuzat de situația creată. Un astfel de rezultat al preparatului nu se aștepta. Deși era foarte plăcut pentru el. „Ești amuzantă, Nina, am doar pe tine. Și de ce aș prigi la altele? Asta e adevărat.” Nina a zâmbit, îmbrățișându-și soțul, fără să observe zâmbetul său rece și strălucirea ironică din ochi. „Cum te simți?” a întrebat Artiom calm, intrând în baie după ce a liniștit-o pe soție. S-a uitat atent la iepurașul său, care se ascunsese în colț. „Ieși. Nu te va mai atinge.” „Exact.” Marina a ieșit cu grijă din spatele colțului. Ina s-a uitat cu atenție la tatăl ei. „Ce i-ați spus?” „Nimic deosebit.” A ridicat din umeri bărbatul, luând-o pe Marina de mână. Studiind cu atenție rana, a zâmbit. „Excelent. Totul decurge conform planului. Ieșiți pastilele?” „Da, desigur,” a răspuns fata speriată, temându-se sincer că îi se vor lua medicamentele. „Totul, așa cum ați spus. Nu m-am abătut de la instrucțiuni.” „Văd. Bine făcut.” Artiom a lăsat-o pe fată și a mângâiat-o ușor pe cap. Și, schimbându-și puțin vocea,
Făcând-o mai joasă și mai bâlândă, bărbatul a spus: ascultă și continuă așa, și atunci te vom recunoaște ca fiica noastră iubită. Vrei asta, nu-i așa? Da, a răspuns fata, fascinată, ascultând cu atenție intonațiile bărbatului. Vroia să fie de acord cu totul. Bravo, a spus Artiom cu vocea obișnuită și a mângâiat-o din nou pe iepurașul său pe cap. Acum du-te în camera ta și nu-i spune mamei despre ce s-a întâmplat în apartament. Marina a dat din cap, încet, și s-a dus în camera ei. Artiom a zâmbit și a început să facă ordine, pentru a nu auzi țipetele soției sale legale. Totuși, în acest experiment erau și multe dezavantaje. După 2 zile. Mamă, pur și simplu nu-l mai înțeleg, spunea trist Nina, mergând față în față cu mama ei în apartamentul acesteia. Artiom se învârte în jurul Marinei, o ajută cu studiile, îi face cadouri, o întâmpină după școală, are grijă să ia medicamentele. Asta e bine, draga mea. Rita Petrovna s-a uitat nedumerită la fiica ei, neînțelegând motivele plângerilor ei. Dar tu, luna trecută, te plângeai că Artiom ignoră complet existența Marinei. De ce să nu te bucuri de o astfel de schimbare pozitivă în familia voastră? Mamă, cum nu înțelegi? A strigat Nina, strângând ceasca cu ceai. Artiom nu este genul de oameni care să-și îndeplinească brusc îndatoririle părintești din capriciu. În spatele acțiunilor sale se află o anumită cauză. Poate a vorbit cu vecina voastră și ea i-a amenințat cu o întâlnire cu autoritățile de protecție a copilului, a sugerat Rita Petrovna. Dar, văzând fața încruntată a Ninei, a suspinat obosit. Chiar suspectezi că soțul tău are o legătură cu ea? Da, este greșit, dar uită-te la Artiom. A început să aibă grijă de Marina chiar mai mult decât ar trebui să aibă grijă de o fiică biologică. Dar poate că deja știe? Asta trebuie să scoți din capul tău. Rita Petrovna s-a uitat sever la Nina, înțelegi că atunci Artiom va face probleme atât pentru tine, cât și pentru Denis. Crezi că vei putea păstra căsnicia cu el? Mamă, Denis este fiul lui biologic și nu va putea face nimic în legătură cu asta. Și ce dacă? Rita Petrovna a ridicat sprâncenele. Dacă va afla anumite detalii despre nașterea Marinei, nu se va mai uita la Denis. Veți ajunge toți pe stradă. Și cum crezi că va decurge totul? Nu, Nina a clătinat panicată din cap, începând să-și imagineze viitorul posibil. Nu pot permite ca din cauza Marinei viitorul meu să se destrame. Și nu este vorba doar despre căsnicia mea. Este vorba despre carieră. Am investit atât de mult timp și efort pentru a face afacerea mea de succes, pentru a obține profit din ea. Și dacă din cauza ei totul se pierde, da, o voi distruge. Dar imaginează-ți ce se va întâmpla cu viitorul dragului nostru Denis, a răspuns Rita Petrovna cu un ton calm. Nu-i păsa de nepoata ei mai mare. În opinia ei, Marina nu va aduce niciodată familiei faimă, bogăție sau legături utile. Dar Denis, băiatul, era complet diferit. El va oferi exact ceea ce își dorea toată lumea. Așa că Marina putea fi sacrificată pentru a nu distruge viitorul lui Denis. De aceea, pensionara s-a uitat hotărât la fiica ei panicată. Nina, ascultă-mă. Concentrează-te pe viitorul băiatului. El va fi sprijinul și suportul tău în viitor. Nu te zgârci pentru el, dar nici nu-l răsfață, altfel te vei umple de lacrimi. Dar ce va fi cu Marina? Chiar trebuie să o ignor? A întrebat femeia surprinsă. Nu, draga mea, chiar și o mică contribuție ar trebui să aducă dividende corespunzătoare, așa că Nocnica își va folosi fiica în afacerea ei. Ce spui? A strigat Nina indignată, ridicându-se de pe scaun. Te-ai gândit vreodată ce vor spune angajații mei dacă o aduc în firma mea? Păi, ea va distruge totul în 5 minute. Și cine ți-a spus că trebuie să o introduci ca pe fiica ta? A întrebat Rita Petrovna cu o surpriză jucată. Găsește un motiv pentru ca Marina să înceapă să lucreze într-o funcție de început. Și nu o lăsa să meargă mai departe. Iar în ceea ce privește reputația, cine te împiedică să lucrezi la asta din timp? Ca fiica ta să nu poată deschide gura împotriva ta pe teritoriul tău. Chiar așa a spus Nina, gândindu-se puțin. Dar dacă Artiom începe să o protejeze excesiv, atunci spune următoarele, a început Rita Petrovna. După ce a ascultat-o pe mamă, Nina a zâmbit triumfător. Totul mergea foarte bine și acum era necesar să elimine chiar și cea mai mică furtună pentru o fericire și mai mare în viață.
După o săptămână. Marina, cum poți fi atât de stângace? A spus Natalia, una dintre modelele principale de la agenție, cu un ton grijuliu jucat. Ți-am spus de 5 ori. Am nevoie de o rochie din chifon sau mătase de o anumită culoare. De ce este aici bumbac și lână? La ultima am alergie. Natalia Vladimirovna a început cu un ton maxim de calm. Mi s-a spus că colecția constă din aceste articole. Cum îndrăznești să ignori cuvintele mele? A strigat Natalia, ridicându-se din fotoliu. Așa se spune despre tine. O ființă stângace care doar poate să strice viața celor din jur. Înțelegi poziția ta în acest loc? Înțeleg. A răspuns Marina cu voce joasă, lăsându-și capul în jos. Să asculte predici pentru o privire greșită nu-i plăcea deloc. Ce spui? A răspuns Natalia cu sarcasm, luând un pahar cu cafea în mână. Și, cu o mișcare bruscă, a turnat-o pe hainele pregătite. Ce se întâmplă aici? A întrebat Nina cu o voce sumbră, deschizând ușa în camera unde se pregăteau modelele. Văzând hainele distruse și pe Natalia supărată, Nina aproape că a început să răcnească. Marina, curăță totul repede și vino în biroul meu. 20 de minute pentru tot. Nina Sergeevna, nu voi putea să mă fotografiez astăzi, a spus Natalia cu o voce capricioasă, foarte mulțumită de rezultatele preliminare. Este Marina. Ea mi-a stricat tot cheful. Am dorit să port la filmare costume care, în general, nu fac parte din colecție și nu mi se potrivesc. Atunci voi fi doar o glumă și nimeni nu va semna un contract cu voi. Natasha, a început Nina cu o voce bâlândă, ca și cum nu ar fi urlat la fiica ei cu 5 minute în urmă. Hai să te plimbi puțin, să te relaxezi, iar noi vom discuta mai târziu despre acest subiect. Acum se pregătesc lucrurile. Pot să merg cu Ecaterina. Vada se agita cu succesele Nataliei, uitând complet că nu este bine să supere conducerea. Și ea se află într-o criză creativă, iar sprijinul îi este necesar. Desigur, vă înțeleg pe amândouă. Nina a zâmbit bâlând, îndepărtându-și zâmbetul răutăcios. Nu putea suporta când cineva încerca să o păcălească de bani. Doar după o astfel de plimbare, tratamentul stării tale emoționale instabile va fi în altă parte. În care? Nu a înțeles Natalia, simțind că a depășit limita permisului. De exemplu, Nina a tăcut pentru o vreme, apoi a răspuns cu un zâmbet larg, menținând un ton cât mai prietenos. De exemplu, la agenția de muncă. Acolo este o lipsă de personal în cele mai diverse domenii. Tu și Ecaterina veți găsi cu ușurință un loc de muncă. Sunteți atât de talentate, specialiști căutați. Nina Sergievna, nu mi-ați înțeles corect, a început imediat Natalia, speriată, să joace un alt scenariu. Un astfel de rezultat era pentru ea similar cu moartea. M-a deranjat foarte mult comportamentul Marinei. Dar sunt gata să merg la filmare chiar acum. Doar dă-n hainele, să fie totul conform scenariului. Excelent! Asta înțeleg. Dorința de a te arăta din cea mai bună lumină în îndeplinirea sarcinilor tale de muncă, a spus Nina cu un ton de învățătură. Apoi a îndreptat privirea către Marina, care se grăbea să curețe urmele ploii de cafea. Ce te tot aiți? Nu poți să faci o sarcină simplă. Da, e o neîndemânatică, Nina Sergievna, a adăugat Alea, urmărind-o pe Marina cu atenție și, ca și cum ar fi fost în gânduri, a spus, va trebui să verificăm din nou toate dulapurile după schimbul ei. De ce? S-a alarmat Nina, simțind că veștile nu îi vor plăcea deloc. Dar a fugi de probleme nu era în caracterul ei, așa că s-a uitat strict la asistentă. Ce se întâmplă, Alea? De ce atâta atenție după munca unui angajat? Ei bine, înțelegi, am jucat-o pe nefericită, a început Alea, încercând să găsească o modalitate de a prezenta informația astfel încât să nu fie suspectată. Altfel, ar putea pierde și locul de muncă. Deci mai era foarte puțin până la ultimul pas. Nina Sergievna, nu vreau să vorbesc despre asta în fața tuturor. Fetele sunt atât de fragile, iar ele trebuie să lucreze. Dacă fotografiile vor fi proaste? Înțeleg. Atunci, în biroul meu, repede. Nina a dat din cap cu hotărâre. Marina a terminat de muncit și, obosită, s-a îndreptat în direcția indicată. Nu se aștepta la nimic bun de la discuția cu mama asistentului ei. Și presimțirea ei nu a înșelat-o. Ce?
A strigat Nina după ce Alea a spus totul. Adică vrei să spui că după ce Marina a început să lucreze în studiul nostru, lucrurile au început să dispară? Și nu doar lucruri, a corectat cu grijă Alea, încercând să pară cât mai convingătoare. Dispar detalii mici și scumpe. Desigur, pot fi restabilite, dar va necesita timp și resurse suplimentare. Și cum se apropie lansarea colecției, s-ar putea să ne ceară despăgubiri pentru dispariție și întârziere. Ai dreptate. Nina a spus gânditor și a privit cu severitate către Marina. Și tu de ce taci? Nu vrei să spui nimic? Nu, a răspuns indiferența fata, bucurându-se că în ultimele zile această stare a devenit obișnuită și aproape familiară. Niciun fel de izbucniri emoționale, nici o neliniște. Minunat! Nu am văzut aceste obiecte, așa că nu pot spune nimic în această privință. Nu-l-ji văzut, a spus Nina cu un ton sumbru. De la tonul rece al șefei, chiar și Alea a început să se simtă inconfortabil. Și nu știi ce se întâmplă. Așa-i. Interesant. Atunci, dezbracă-te. Ce? A întrebat Marina puțin surprinsă. Surpriza a fost slabă și trecătoare, ca o rafală de vânt de primăvară. De ce să fac asta? Prevenim o altă furtună. A zâmbit drăguț Nina. Cum nu pot să te lovesc, iar asta mi-ar distruge reputația, așa că să prevenim furtuna și să te pedepsim în același timp, e perfect. Alea, adu aici o mantie din voal, de care am renunțat atunci. S-a mirat asistenta, dar sub privirea exigentă a șefei s-a agitat repede. Acum, o clipă. De ce-ți faci rău afacerii mele? A întrebat obosit Nina, imediat ce Alea a plecat. Nu-ți este atât de antipatic faptul că fratele tău primește totul, iar tu trebuie să muncești? Ce legătură are asta? Nu a înțeles Marina. Desigur. Ele au dispărut singure, da, și complet întâmplător. Alea a început să te suspecteze și pe tine complet întâmplător. E doar o întâmplare, nu-i așa? Marina, îți spun în secret, tatăl tău nu te iubește atât de mult încât să te scoată dintr-o astfel de încurcătură. Dar eu chiar nu sunt vinovată, a răspuns Marina, uimită, fără să înțeleagă încotro o duce mama. Și ce legătură are tatăl cu asta? Și aici te prefaci că ești o fetiță nevinovată, a spus Nina dezamăgită. Nu te-ai săturat de asta. Marina nu a apucat să răspundă. În birou a intrat Alea cu mantia transparentă în mâini. Iată, îmbracă-te în asta. Nu are buzunare, nici pliuri inutile pentru a ascunde lucruri. Ideal. Marina, ascunzând lacrimile, s-a îmbrăcat repede în costumul propus. Ceea ce a rezultat, că arăta provocator, nu a deranjat-o deloc pe Nina. Excelent! A dat din cap mulțumită femeia, examinându-și fiica după schimbare. Acum întoarce-te la muncă. Și să nu existe nicio plângere despre tine astăzi. Da, a dat din cap Marina cu indiferență și s-a dus la locul ei de muncă. În suflet era goală și dorea acum un singur lucru, să adoarmă după verificare. Restul nu o interesa deloc. După 6 ore. Acum poți să te schimbi. Alea i-a întins Marinei un teanc de haine. Și-ai plăcut fotografilor noștri. Dacă vrei, pot vorbi cu Nina Sergivna. Vei deveni model. Cu aspectul tău, poți deveni rapid lider în acest domeniu. Mulțumesc! Marina a mulțumit sec asistentului mamei, s-a îmbrăcat și a ieșit afară. Aleile întunecate, în care ardeau doar 2 felinare, aduceau gânduri neplăcute. Totul va fi bine, încerca să se liniștească Marina, dar figurile întunecate care blocau ieșirea din alee i-au știrbit rapid încrederea într-o seară liniștită. Nu, și uite, umblă și nici măcar nu-și coboară capul după ce s-a întâmplat în birou. Vocea ironică a Vladei a atras atenția Marinei. Oh, nu-mi spune, a răspuns Natalia. Ne-a stricat ședința foto, a furat lucruri scumpe, a făcut-o pe Nina Sergivna să cheltuie bani suplimentari pentru a le restabili. Da, a sedus fără rușine toți fotografii și designerii care au lucrat cu noi, a spus Eugenia supărată. Chiar erau gata să rupă contractele cu noi, doar ca această nenorocire să colaboreze cu ei. Și voi sunteți aici doar pentru a-mi spune toate acestea? A întrebat Marina cu o voce rece, încercând să nu le arate frica. Nu cumva vă luați prea multe asupra voastră, dragi doamne? Oh, cum a început să vorbească cățelușa noastră? A spus Vlada cu entuziasm, ieșind în lumina felinarului.
Privirea Marinei a fost atrasă de o bâtă de baseball aflată în mâinile modelului. Observându-i privirea, Vlada a zâmbit ușor. Te-a interesat această bâtă? Ei bine, câinilor le-au plăcut întotdeauna bețele, nu-i așa? Vlada, mai bine spune-mi direct ce vrei de la mine. A răspuns Marina, retrăgându-se cu prudență de grupul de fete. Nu putea să le facă rău. Mama ei ar fi trăit și cu lumina, chiar și pentru un simplu vânătăi pe pielea lor. Rămânea doar să fugă. Neobrăzare. Prima și singura ta fericire. A observat Natalia cu amărăciune, ieșind și ea în lumina felinarului. Și ea avea o bâtă în mâini. Nu vrei să te scuzi acum în fața noastră. Din cauza ta ne aflăm într-o situație foarte precară. Ar putea să ne piardă locul de muncă. Va trebui să mergem la fabrică sau la teșghea. Să muncim din cauza comportamentului tău inacceptabil. Dacă faci totul bine, poate te vom ierta. Aha, în cealaltă lume, a spus Marina brusc, făcând un alt pas înapoi. Și atunci a venit neplăcerea. Spatele ei s-a lovit de un zid rece. Iar alte ieșiri din alee nu erau. Și ce? Ești atât de supărată că ai primit mult mai puțin atenție decât de obicei. Ce câine vorbăreț! A spus Vlada și a ridicat brusc bâta. Lovitura a lovit umerii și brațele Marinei, deoarece a reușit să-și protejeze fața. Ai decis să te opui? A spus Natalia cu o surpriză jucată, alăturându-se prietenei pentru a o lovi pe Marina. Degeaba! Dacă ai fi fost ascultătoare, am fi putut fi mai bâlânde. Așa că, fetele, ajutați-mă să educ câinele. Pentru Marina, câteva ore s-au transformat într-o pată de durere. Un apel telefonic brusc l-a distrat pe Artiom de citirea unui alt raport. Ascultă, a spus bărbatul în liniște, fără să se uite la numărul de telefon. Îmi pare rău. Vocea feminină necunoscută era foarte clară, deoarece doamna vorbea foarte repede. Aici o fată bătută zace în alee. Te-ai salvat în telefon ca tată. Ai putea veni? Adresa a fost pronunțată clar de Artiom, aruncând rapid rapoartele deoparte. În capul lui nu se încadra ceea ce a auzit. După ce a notat adresa, s-a ridicat repede. Îți mulțumesc, iar ambulanța a fost chemată imediat ce au găsit fata. Dar vino repede, cine știe, Alexei, după mine. A ordonat scurt prietenului său Artiom, ieșind rapid din birou. Alexei a ridicat din numeri și a alergat după el. Și cum să înțeleg asta? A spus Artiom cu furie după ce a ajuns la spital și a ascultat medicul care a operat fiica. Bătaie timp de 2 ore cu obiecte grele? Da, medicul a obosit și a dat din cap. Pe noapte, nu sunt daune grave. Fata are o bună regenerare, așa că nu vor fi nici măcar cicatrici. Dar psihicul. Am înțeles. Artiom a dat din cap. Această problemă nu-l interesa. Principalul era că Marina era în viață, așa că munca continuă. Medicul a dat din cap și a plecat repede la treburile sale. Alexei s-a apropiat cu prudență de prietenul său și partenerul său. Știa foarte bine că acesta era supărat și, prin urmare, putea face orice. Artiom, liniștește-te. Principalul este că Marina este în viață. Și chiar și pastilele s-au dovedit a fi cele mai bune în astfel de condiții extreme. Asta e sigur. Nici măcar nu au fost descoperite în analiza sângelui, a confirmat cu plăcere Artiom, strălucind din ochi. Ei bine, și dăunătorii. Ai laptopul cu tine? Da, de ce? Lansează o serie de articole și postări. Artiom a zâmbit cu amărăciune, gândindu-se la toate laturile și dictând textul prietenului său. Vor fi cu siguranță un hit. Alexei a ridicat din numeri, continuând să tasteze rapid textul. Intuiția îi spunea un singur lucru: o astfel de veste va atrage cu siguranță multă atenție. Ziua următoare a lui Leonid a devenit un adevărat coșmar. Totul a început cu un apel telefonic foarte devreme. Te ascult, a spus femeia cu o voce răgușită dimineața de vreme, fără să apuce să se trezească și să se ridice din pat. Nina Sergivna, a spus cu o voce severă Pavel, unul dintre cei mai devotați sponsori ai Ninei, a fost o completă surpriză. La fel ca și următoarele cuvinte. Rupem toate contractele cu tine. Compania noastră nu are nevoie de un partener ca tine. Ce? Nina a sărit aproape din pat. Ridicându-se repede din pat,
A început să umble prin dormitor pentru a se liniști puțin. Pavel, despre ce vorbești? Totul a fost bine. Ce au greșit lucrătorii mei? Poate că vom putea ajunge la o înțelegere. Nu ne vom înțelege cu o astfel de persoană ca tine, Nina Sergievna, a tăiat Pavel cu un ton rece. Și nu te aștepta că te vom apăra în situația creată. Ce vrei să spui? A întrebat Nina cu uimire. Dar în răspuns a fost doar un ton de ocupat. Pavel a închis pur și simplu apelul. Draga mea, e totul în regulă? A întrebat Artiom, intrând în dormitor. A auzit conversația și acum se bucura de reacția ei. Ai strigat atât de tare. Artiom, nu înțeleg. A spus Nina uimită. Sponsorul a rupt brusc contractul, spune că nu mă va apăra. Ce s-a întâmplat de fapt? Un apel brusc nu i-a dat lui Artiom ocazia să spună un cuvânt. Bună, draga mea, spune-mi ce s-a întâmplat? De ce Pavel a rupt contractul cu noi? Nina Sergievna a început alea cu un ton stângaci, încercând să joace cinstit rolul ei în acest joc. Este vorba că nu doar Pavel a rupt contractul. Adică? A întrebat cu prudență Nina. Cine altcineva a decis să rupă cu noi? Da, practic toți cei cu care am lucrat până acum sunt chiar gata să plătească despăgubiri, doar ca să nu mai lucrăm cu ei și să nu-i menționăm alături de numele nostru. Cum? Care este motivul? Femeia s-a slăbit. A căzut direct pe podea. Îmi pare rău să spun asta, Alea s-a bâlbâit. Nina Sergievna, uită-te la paginile de știri următoare. Acolo este motivul. După un minut, Nina plângea citind un articol scandalos și comentarii furioase. Cum pot să vorbească așa despre mine? A spus Nina plângând amar. De unde au luat acest titlu? De ce au decis că eu am organizat totul? Ce s-a întâmplat? Artiom s-a așezat lângă soția sa și a citit cu atenție articolul intitulat Răzbunarea unei mame asupra fiicei sale mai frumoase și mai de succes. Cât de departe poate merge? Crezi că acea bătaie a fost cu adevărat organizată de angajații tăi? Nu știu, Artiom, nu știu, a spus femeia, ridicându-se de pe podea. Mă voi duce la birou să mă ocup de toate acestea. Voi lucra la restabilirea reputației. Dar, Marina, nu vrei să-ți vizitezi fiica? A întrebat bărbatul, ridicându-se și el de pe podea. Ea a provocat tot acest scandal. Așa că să se descurce singură. A răspuns Nina cu furie, îmbrăcându-se în costum de afaceri. Din cauza neglijenței ei, aș putea pierde întreaga afacere, așa că să nu se aștepte să sar în jurul ei. După aceste cuvinte, Nina a ieșit repede din casă, fără să observe zâmbetul sarcastic al lui Artiom. În capul ei erau doar gânduri despre cum să restabilească totul cât mai repede. După o săptămână. Mama, nu înțeleg deloc cum s-a întâmplat totul, a spus Nina plângând. Mama, nu înțeleg deloc cum s-a întâmplat totul, a spus Nina plângând, citind un alt post furios pe pagina ei oficială. Oamenii vor să mă ardă pe rug. Ce să fac? Ce ți-a spus Artiom? A întrebat calm Rita Petrovna. El este soțul tău și ar fi trebuit să te susțină. Soț. El se îngrijorează doar de Marina. Am impresia că ea este soția lui legală și că tocmai ei îi este cel mai rău acum. Nu mă acordă aproape nicio atenție. Așa e. Și-ai încercat să-i spui despre asta. Nu este ultimul meu atu. Și nu vreau să-l risipesc pe o astfel de prostie. Ai dreptate, a spus Rita Petrovna fără a contesta. Nina, voi vorbi cu el. Dar aștept și acțiuni active din partea ta. Ce fel de acțiuni? Sunt pregătită pentru orice. Concentrează-te temporar doar pe casă-ți, a spus pensionara zâmbind. Nu ieși nicăieri, nu vorbi cu nimeni, doar cu Alea, pentru ca firma să nu dispară. Să arăt că sunt în doliu? A întrebat Nina așteptând un semn afirmativ. Femeia a zâmbit. Bine, așa vom face. Rita Petrovna a zâmbit doar în răspuns. În sufletul ei erau îndoieri cu privire la un rezultat pozitiv după conversația cu Artiom. Dar fiica ei dorea sincer să ajute. Altfel, o viață bună va rămâne doar un vis. Seara acelei zile. Artiom, cât de fericită sunt că ai venit mai devreme astăzi, a spus Nina cu bucurie, întâmpinându-le pe soțul ei la ușă. Cina este deja gata. Intră. Acum te chem pe Denis. De ce o întâlnire atât de specială? A întrebat Artiom cu uimire,
dar atunci a observat-o pe Rita Petrovna stând modest. Suprimând o râs, bărbatul a continuat politicos. Mă bucur să te văd în bună sănătate. Rita Petrovna, ce te aduce pe aici? Oh, Artiom, de ce te comporți atât de oficial? A spus pensionara cu un ton de reproș jucăuș. De ce ai crezut că ar trebui să existe un motiv pentru apariția mea aici? Suntem o familie. Da, desigur. Artiom a zâmbit înțelegător, fără să creadă niciun cuvânt din jocul rudenilor sale. Avea suspiciuni cu privire la apariția ei și acum aștepta cu răbdare să se rezolve totul. Păcat că nu poți vorbi cu Marina. Ea este în spital. Da, am auzit despre asta. A spus pensionara, arătând prin toată ființa ei că nu vrea să vorbească despre nepoata ei mai mare. Mă îngrijorez mai mult pentru Denis. Este atât de mic și vulnerabil. Astfel de știri pot lăsa o traumă profundă asupra lui. Să vorbim despre altceva. Nina a apărut la timp. Zâmbind bâlând, a așezat-o pe fiul ei la masă. Să mâncăm. Familia se adună împreună atât de rar. Cina a trecut repede și în tăcere. Nu-ți voi citi o carte, a propus Nina cu un ton bâlând, surprinzând privirea elocventă a mamei sale. Hai! A fost de acord cu bucurie băiatul și a alergat în camera lui. Nina l-a urmat, lăsându-și mama și soțul pentru o conversație. Despre ce ai vrut să vorbești atât de urgent cu mine, Rita Petrovna? A întrebat Artiom cu o voce rece, lăsând deoparte masca soțului bâlând. Și de ce atât de urgent? Artiom, te comporți necorespunzător, a răspuns Rita Petrovna cu severitate, privindu-le pe interlocutorul său cu un ochi aspru. Nu uita cât și cu ce mi ești dator până acum. Nu voi uita niciodată asta. Ce vrei să spui? A întrebat bărbatul, scoțând un pachet de țigări. Și ce urmează? Te pregătești să-mi dai o lecție despre comportamentul meu necorespunzător față de persoana ta? Artiom, oprește-te. Știi foarte bine că nu voi cere niciodată de la tine un comportament exemplar ca ginere. Nu ești un astfel de om, Rita Petrovna. Așadar, de vreme ce ne cunoaștem atât de bine, fără a juca etichete, poate că te-ai putea decide să-mi spui care este adevăratul motiv al vizitei tale în casa mea? Am venit din cauza ultimelor evenimente, a spus pensionara calm, fără a mai trasa o linie. Nu avea sens să întârzi. Ai exagerat, publicând astfel de articole, incitând opinia publică asupra unei simple bătaie. O simplă bătaie? A întrebat Artiom cu uimire. Vocea lui a început să se umple de furie. Rita Petrovna, din cauza acestui incident, am fost pe cale să pierd rezultatul multor ani de încercări și negocieri. Dacă Marina nu ar fi supraviețuit, atunci aș fi pierdut locul de muncă și aș fi avut multe neplăceri. Și ce dacă? Pensionara nu a înțeles problema ginereului său. Marina a supraviețuit. Asta înseamnă că totul este bine. De ce ai procedat așa cu Nina? Dar dacă nu? A răspuns bărbatul cu ironie, privindu-și atent interlocutoarea. Atunci mi-ați fi ajutat sau ați fi cerut fiicei voastre să fie mai loială față de viața mea? Artiom, ești bărbat, a început pensionara cu un ton de învățătură, ignorând cu grijă esența problemei. Trebuie să înțelegi, dacă ai creat o familie, trebuie să-ți asumi întreaga responsabilitate, altfel m-ar aștepta un divorț. Artiom a zâmbit. Interesant. Se pare că aveți planuri și pentru bunurile mele. Am dreptate? Exagerez. Femeia s-a simțit stânjenită și a întors privirea. După un minut de tăcere, a decis să continue. Dacă ai luat situația așa, atunci ar fi trebuit să cauți acele modele, nu să-ți descarci furia pe soția ta. Ce spui? A spus Artiom cu uimire jucată. Dar cred că Nina știa foarte bine ce vor face angajații ei și nu a făcut nimic pentru a-și proteja fiica. Așadar, toate acestea sunt consecințele pedepsirii pentru greșelile ei. Artiom, oprește-te să vorbești așa. Nina este soția ta, mama copiilor tăi. Gândește-te măcar la Denis. Ce traumă este pentru el că mama suferă? A spus Rita Petrovna cu amărăciune, examinându-le pe interlocutorul său. Mai ales că știi că Nina este o fată foarte emoțională și încrezătoare. I-au putut spune tot felul de lucruri, așa că ar fi putut să înțeleagă greșit întreaga situație. Știu că din cauza asta, ea a fost pe cale să-mi strice toată munca, a răspuns Artiom cu iritare, aprinzând o țigară.
Și a continuat cu o notă de ironie. Nu înțeleg de ce sunteți atât de îngrijorate pentru ea. Rita Petrovna, ea este o femeie de afaceri minunată. Diferite personalități influent sunt gata să garanteze pentru ea. La ce atâta panică? Artiom, oprește-te să vorbești așa. A răspuns pensionara obosită. Știi foarte bine ce stă la baza afacerii ei. Așa că te rog. Nu, te implor. Nu distruge tot ce a realizat. Ea a vrut atât de mult să atingă aceste culmii. Nu va putea trăi fără asta. Ea poate să-și pună mâinile pe sine, dacă pierde totul. Și ce urmează? A întrebat cu brutalitate Artiom. Dacă cauți milă de la mine, nu ești la adresa corectă. Știți foarte bine asta. Atunci nu te aștepta ca munca ta să primească un răspuns pozitiv din partea clienților. Rita Petrovna și-a schimbat rolul, realizând că bărbatul nu se va schimba deloc de la prima lor întâlnire. Și a continuat cu un ton mai dur. Nu ți-e frică de ce va spune opinia publică despre produsele tale speciale? Și tu ești în acest domeniu. Concurenții ar putea oferi mie o sumă mare de bani, dacă înceți să pui presiune pe fiica mea. Aha, îți vor da foarte mulți, a aprobat Artiom, scoțând smartphone-ul. Mai ales în lumina acestor evenimente. Și ce vrei de la mine? Rita Petrovna a palidit când a citit o parte din recenziile furioase despre ea și fiica ei, sub articolele despre abuzul asupra adolescentului. Chiar îți vei permite ca Nina să treacă prin așa mizerie? Nu, desigur, a zâmbit Artiom cu o expresie luminoasă. Cu toate acestea, trebuie să înțelegi, în lumina instabilității emoționale a soției mele, pot oricând să iau Denis și să-l cresc singur. Opinie publică se va pune de partea mea. Ce vrei? A întrebat direct Rita Petrovna, strângând brațele scaunului. Nu putea să-și piardă nepotul. El era singura speranță pentru un viitor luminos pentru ea și Nina, un viitor liniștit, în care Artiom nu va fi. Îți calmezi, fiica, a spus direct Artiom, stinând țigara, și controlezi cu atenție discursurile tale. Chiar și o picătură de informație care împătează numele sau numele firmei mele va ajunge la oameni, sprijinul financiar și chiar o sugestie de viitor prosper se vor anula. Vei fi obligată să-mi plătești, ca parte vătămată. Artiom! A suspinat Rita Petrovna, speriată și plângând, încercând să-l înduioșeze pe bărbat. Înțelegea foarte bine că amenințările nu sunt vorbe în vânt. Și nu voia să piardă bani. Nu fi atât de dur. Vezi, eu sunt o simplă pensionară, iar Nina te iubește atât de mult încât a fost gelos chiar și pe propria ei fiică. Nu exagera. Rita Petrovna, vocea rece a lui Artiom, a lăsat clar să se înțeleagă femeii că interlocutorul nu s-a lăsat păcălit de spectacol. Te-am avertizat. Fă cum vrei, nu te supăra, rezultatul nu îți va plăcea deloc. După asta, bărbatul a mers calm în dormitor. Îl așteptau rapoartele și câteva lucrări care trebuiau verificate înainte de implementare. Mamă, ce e? A întrebat nerăbdătoare Nina, intrând în sufragerie la 5 minute după plecarea lui Artiom. Cum a decurs totul? Nina, ar trebui să mergi la Marina și să o vizitezi. A început să-și convingă fiica cu o voce fermă Rita Petrovna. Frica după conversația cu ginerele încă nu dispăruse. Și pensionara nu voia deloc să verifice de ce este capabil. Hai, du-te, nu durează nici 5 minute. Mamă, nu mă duc, a spus categoric Nina, ajustându-și cu grijă coafura. Mâine am o întâlnire cu jurnaliștii. Poimine trebuie să merg la școala pregătitoare în legătură cu Denis. Trebuie să vin cu o strategie pentru a-mi recupera reputația. Alea tocmai îi dăduse câteva idei. Pur și simplu nu am timp și energie să mă întâlnesc cu această nenorocită care aproape mi-a distrus afacerea. Și acum ascultă-mă, draga mea. Vocea rece a Ritei Petrovna a atras imediat atenția Ninei. Pensionara se uita la fiica ei cu severitate și duritate. Vei merge la ea. Astăzi sau mâine dimineață de vreme. Și vei face tot posibilul ca Marina să înregistreze singură, fără ajutorul tău și în prezența ta, un videoclip în care să nege toate zvonurile despre tine și despre mine. Ai înțeles? Și de ce ar trebui să fac asta? A întrebat Nina cu o ușoară ironie, înțelegând că mama îi dă un sfat bun. Și că va dura mult mai puțin timp și resurse decât varianta inițială pe care o propusese Alea. Pentru că soțul tău este furios din cauza celor întâmplate, a subliniat Rita Petrovna. Dacă nu te descurci,
Vei pierde chiar și pe Denis. Îți trebuie asta, a șoptit Nina, așezându-se pe un taburet din apropiere. Dar în cazul divorțului, copilul mic rămâne cu mama. Este un fapt și cea mai comună practică. Și amintește-ți ce spun despre tine și despre mine, a răbufnit Rita Petrovna. Cu o astfel de reputație, orice instanță va da copilul fie tatălui, fie la un orfelinat, pentru a nu fi expus influenței negative. Așa că, dacă vrei să îndeplinești planul nostru, ia-te în mâini și du-te să te scuzi. Fă ce vrei, dar obține videoclipul. Bine, îi voi putea să o conving pe Marina să ofere o justificare în fața camerei. Și să fii mai modestă în fața soțului, a spus Rita cu un ton de îndrumare. El va găsi cu siguranță ceea ce va fi mai favorabil activității sale. Nina a doar hârșit, dar a făcut o notă mentală. Nu voia să-și piardă soțul, mai ales dintr-o astfel de prostie. Dimineața zilei următoare. Marinică, cât de fericită sunt să te văd, a spus Nina cu un ton exagerat de vesel, intrând în salonul spitalului, fără să observe privirea rece și indiferentă a fiicei sale asupra apariției ei. Îți dai seama, m-au acuzat de rănile tale, iar pe bunica ta de o atitudine proastă față de tine. Nu, îți dai seama până unde au ajuns oamenii. Ce vrei de la mine? A întrebat Marina sec. Venirea mamei ei nu a bucurat-o deloc. Visele anterioare au început treptat să-și piardă semnificația și dorea doar liniște. Ai venit să te plângi sau să spui că e toată vina mea? Marina, nu fi atât de dură cu mine, a spus Nina, supărată, în gând înjurând fiica pentru reacția ei rece. Iată, ți-am cumpărat fructe proaspete, preferatele tale. Și știi, m-am îngrijorat foarte mult în tot acest timp. Da, cred cu plăcere asta, a dat din cap fata, indiferentă. Apoi s-a uitat la coșul cu fructe și a zâmbit. Doar că te-ai înșelat. Nu-mi plac nici merele, nici portocalele, nici căpșunile. Toate acestea îi plac lui Denis, așa că mai bine dă-i coșul lui. Va fi foarte fericit. Dar tu nu te îngrijorezi deloc pentru Denis? A întrebat brusc Nina, lăsând deoparte rolul de mamă grijulie. El plânge zi și noapte pentru că vede cât de rău îmi este și cât sufăr. Nu faci nimic în privința asta. Nu voi ați lăsat să vadă asta. De ce m-au acuzat? Marina, a șoptit Nina cu răutate, aplecându-se peste fiica ei. Dacă nu vrei să pierzi chiar și ceea ce ai acum, mai bine fă ceea ce-ți spun, ai înțeles? Și ce vrei? A arătat un interes plictisit Marina. Fă un videoclip în care să spui că acasă ai parte de grijă bună, a spus Nina, aruncând telefonul pe pat. Imediat. Și vorbește cât mai sincer. Nu vreau să am probleme din cauza jocului tău prost. Marina a ridicat din numeri și a pornit camera. Iată și bine, a spus Nina, luând telefonul cu materialele și privindu-și fiica cu severitate. Apropo, cât timp ești aici? Iată cărțile și materialele pentru studiu. Ai grijă ca după externare să nu fie rușine de tine în fața profesorilor. După asta, Nina a ieșit din salon, gândindu-se cum să folosească videoclipul filmat. Iar Marina în acel moment se uita pur și simplu la perete, neobservând cum lacrimile îi curgeau pe obraz. 4 zile mai târziu. Marina, de ce ești atât de încet în ultimele zile? Se plângea Nina, uitându-se cum fiica ei face curățenie. Fă totul mai repede. Nu ai reușit să te recuperezi după spital în acest timp? Acum voi termina totul, a răspuns Marina, indiferent, ștergând rafturile cu cărți cu o cârpă. Ce fată neîndemânatică ai, a suspinat cu tristețe Rita Petrovna, observând cum lucrează nepoata ei cea mare. Face totul încet și nu întotdeauna bine. Cum ai ajuns să fie așa? Nu știu. A ridicat din numeri Nina, citind cu atenție știrile pe telefon în acel moment. Denis nu este așa. El este întotdeauna vesel și activ și face totul repede. Apropo, ai văzut că totul a revenit? Da, a răspuns cu satisfacție Rita Petrovna. Firma ta prosperă din nou și mă bucur pentru tine. Am de gând să-l fac pe Denis model. El este exact în vârsta potrivită pentru a începe o carieră în acest domeniu, a spus Nina, gânditoare. Fii atentă cu asta, a răspuns îngrijorată pensionara. Denis este un băiat fragil, spre deosebire de această cală Marina. O privire neglijentă sau o critică și va avea cicatrici pe suflet ani de zile.
Voi fi atentă, a dat din cap Nina și a ridicat brusc vocea. Marina, cine face așa? Refă totul imediat. De ce este murdărie pe podea după tine? Apropo, Marina, a spus Rita Petrovna cu un ton gânditor. De unde ai urme de înțepături pe mână? Mi-au luat sânge, a răspuns fata, confuză, curățând rapid murdăria de pe podea. În așa cantitate. Nu te-ai săturat să minți. Măcar de mama ta să-ți fie rușine, căci eu nu sunt o autoritate pentru tine. Dar ce se întâmplă? Nu a înțeles aluzia. Nina, uitându-se atent la fiica ei. Marina, ce-ai făcut din nou? De ce spune bunica asta? Nimic. Fata a ridicat din umeri, stând în fața rudelor mai în vârstă. Nici eu nu înțeleg la ce se referă Rita Petrovna. De la cine ai învățat să minți atât de frumos și convingător? Ha? Marinică, înțelege, nu vrem să-ți facem rău. Și dacă ai pășit pe un drum atât de alunecos, ar trebui să ceri ajutor cât mai repede. Nu ne vom certa și chiar ne vom strădui să te ajutăm. Marina a început cu o voce moartă, înțelegând la ce se referă mama și examinând urmele de înțepături de pe pielea fiicei ei. Erau barelai vizibile, dar dacă voiai, le puteai vedea. Chiar ai început să consumi droguri? Nu, a răspuns fata brusc și categoric. Îți spun, mi-au luat sânge pentru analize. Întreabă-l pe tată. El se ocupă cu asta în ultima vreme. Și l-a implicat și pe Artiom. Rita Petrovna a clătinat dezaprobator din cap și s-a uitat la Marina cu o privire rece. Înțelegi că prin comportamentul tău ai pus în pericol mama și fratele tău? Practic, l-ai privat de viitor. Darie. A început Marina, dar o lovitură bruscă în față din partea Ritei Petrovna a întrerupt încercarea de a se apăra. Nina, știi să filmezi? A întrebat cu bâlâândețe pensionara, evaluând-o pe nepoata ei. Așteptând un răspuns pozitiv, pensionara a continuat. Excelent! Acum filmează cum fiica ta a devenit o drogată, a intrat într-o bătaie din cauza asta și acum își șantajează pentru a obține o doză. Opriți! A strigat Marina, realizând că va fi imposibil să-și oprească mama și bunica. Și a făcut un pas decisiv. Dacă spui un cuvânt pe o astfel de temă, voi publica cât de mult a furat Rita Petrovna de la tată și unde anume le-a investit. Și crezi că cineva te va crede? A răspuns pensionara cu ironie. După un astfel de videoclip, vei deveni un paria, așa că și voi veți deveni. Fata a zâmbit strălucitor. Mai ales după ce vor fi cunoscute afacerile mamei mele. Câți amanți are, cât cheltuie pe ei din contul fermei ei și chiar cum a muncit bine pentru un om de afaceri, încât a fost nevoită să se căsătorească urgent. Credeți că asta va bucura oamenii? Nu îndrăznești să faci așa ceva. A strigat furios Nina, strângând telefonul. Îți dai seama ce va spune despre fratele tău în acest caz? Nu-mi dau seama. Până în acel moment vor mai trece multe timp și el își va putea construi singur reputația. Dar ar fi foarte interesant pentru alții să afle unde și pe ce se cheltuie bugetul familiei. Așa-i. Mamă? Ce nenorocire ești! A spus Nina cu răutate, înțelegând că a pierdut. Ce nenorocire ești! Nerecunoscătoare! Știu. Îmi spui asta practic în fiecare zi. Așadar, la ce compromis vom ajunge? Ce vrei? A întrebat Rita Petrovna cu o expresie sumbră, văzând clar în fata asemănarea cu Artiom. Chiar îi venea să-i ceară Ninei să facă un test ADN. Dar ce dacă Marina este într-adevăr fiica lui? Doar nu fi atât de obraznică. Nu-ți putem oferi multe. Și nici nu trebuie. Mie mă ajung câteva acte. Mai exact, semnăturile voastre pe ele. Și ce este asta? A întrebat Nina cu o expresie sumbră, citind documentul. Îți dai seama că este o cerere nerealistă. Apartament aparțin lui Denis. Iar eu trebuie doar să muncesc pentru a avea un acoperiș deasupra capului. Nu-i așa? Nu merge. Una dintre apartamente este a mea de drept. Puteți compensa cu bani. Ce nenorocire! A spus scurt și cu răutate Rita Petrovna, semnând documentele. Iată apartamentul, îneacă-te cu el. Dar eu voi locui în el până la sfârșit. Desigur, a spus Marina cu bâlâândețe, luând actele.
Doar nu credeți că un nou act de donație sau testament va anula totul. Rita Petrovna a doar hârșit în răspuns. Nu avea de gând să cedeze, iar Marina a zâmbit doar. Jocul decurgea conform planului. Mai rămânea doar un pas mic până la finalizarea acestuia. Ai primit actele? A întrebat calm Artiom femeia care se apropia. Da, a răspuns Alea cu o voce moale. Vreau să primesc ceea ce mi se cuvine din afacere. Nu mă cert. Bărbatul a zâmbit, verificând documentele firmei și ale tuturor angajaților. O muncă minunată. Alea, ai făcut totul în cel mai bun mod. Credeai că aș aștepta mai puțin? A întrebat Alea cu o ușoară provocare, încercând să-și stăpânească tremurul. Acțiunea medicamentului se termina, așa că a întins cu fermitate mâna. Pastile. Artiom. Altfel, nu-mi asum responsabilitatea pentru consecințe. Alea a întins ușor reproșător mâna către Artiom, scoțând o sticlă din buzunar. Ne cunoaștem de atât de mult timp. Și ai început să mă suspectezi că te voi părăsi? Îmi pare rău, dragă, a râs femeia cu o voce răgușită, apucând sticla și înghițind imediat câteva pastile direct din ea. Apoi s-a uitat atent la interlocutor. Afaceri. Există afaceri. Înțelegi. Desigur, Alea, a spus Artiom cu o notă de ironie, observând cum petele apar pe fața femeii. Înțeleg totul. Chiar și încercarea ta stângace de a scurge informații către concurenții mei. Cum ai aflat? A întrebat Alea cu o voce răgușită, simțind cum spasmele îi strâng gâtul. Aerul a început să-i lipsească catastrofal. Artiom, ajută-mă! Nu mă părăsi! Nimic personal, draga mea, a zâmbit bâlând Artiom și a adăugat cu fermitate. Dar nu voi tolera trădătorii. După ce a privit minute întregi agonia Alăci, Artiom a scos telefonul. Ambulanța. O femeie a avut o criză în parc, iar medicamentele nu le are. Adresa este următoarea. Dictând informațiile, Artiom a plecat liniștit acasă. Acum îi mai rămânea să facă ultimele pregătiri pentru a finaliza proiectul. Nina era în al 7-lea cer de fericire. Afacerea s-a stabilizat, sponsorii s-au întors. Denis a făcut progrese în clasa pregătitoare și ca model. Chiar și Marina a încetat să mai aducă probleme. Femeia era gata să cânte de fericire. Iar după ce Artiom a cumpărat un bilet pentru o lună întreagă pentru ei doi, Nina încă nu credea asta. Și se temea foarte mult să nu sperie fericirea din greșeală. Căci se potrivea perfect visurilor ei despre o familie completă și fericită. Dar sâmbătă seara a șters chiar și noțiunea de familie fericită. Cina a decurs ca de obicei. Discuții calme, sunetul vesel al vesela, oboseala de săptămâna trecută. Marina a plecat aproape imediat după cină în camera ei, invocând oboseala după examene. Draga mea, s-a adresat brusc Artiom soției sale, mă duc să verific cum este Marina, cine știe. Du-te, a fost de acord cu plăcere Nina, îngrijorându-se pentru fiică. Îi dorea foarte mult ca Marina să treacă examenele și, în sfârșit, să se mute în cămin. Dacă e ceva, sună-mă imediat. Artiom a plecat repede în camera fiicei, iar Nina a început să spele vasele. Mamă, îmi citești o carte de noapte? S-a apropiat cu grijă de mamă și a privit-o cu milă Denis. Denis, dragul. Nina încerca să vorbească bâlând și calm, pentru a nu-l traumatiza suplimentar pe micuțul ei. La cei 4 ani, copilul a văzut deja prea multe în ultima vreme. Și nu voia să-l traumatizeze și mai mult. Hai să-ți citesc mai bine mâine. Sora ta mai mare se simte rău, are nevoie de supraveghere constantă. Nu vrei să ajungă din nou la spital, nu-i așa? Nu vreau, a murmurat speriat băiatul, strângându-și pumnul. Se îngrijora sincer pentru sora lui, nu înțelege atitudinea mamei față de ea. Dar mama, tata este aproape mereu cu ea, îi dă pastile, îi ia sânge pentru analize. Dacă e ceva, el poate ajuta singur surioara, nu-i așa? De unde ai dedus că el îi ia sânge și îi dă pastile? A întrebat Nina, surprinsă, lăsând deoparte farfuria nedusă. Și atunci și-a amintit involuntar de acea discuție veche cu fiica ei. Marina spunea același lucru. Tata nu este doctor. Nu poate face așa ceva. Poate te-ai înșelat? Nu m-am înșelat. S-a supărat Denis pe neîncrederea mamei, privindu-le cu o față posomorâtă și continuând. Tata ia mereu sânge de la surioara mea,
Apoi ia eprubetele și le duce la muncă. L-am văzut de 4 ori. Și îi dă pastile, care nu sunt întrusa de prim ajutor. Sunt de culoare roz și miros a mentă cu trandafir. Tu ce? Le-ai luat? Inima Ninei a sărit în gât și a închis temporar oxigenul, îngreunând respirația. Denis, ai fi putut să te înneci. Consecințele ar fi putut fi pur și simplu groaznice pentru tine. Da, tata a observat imediat. A răspuns rușinat băiatul. Și a spus că aceste pastile sunt doar pentru surioara lui, iar pentru mine a adus în formă de ursuleți. Deni. A început obosit Nina, înțelegând că curiozitatea fiului ei este o mare problemă pe care trebuie să o rezolve cât mai curând. Și te rog, nu mai atinge niciun medicament. Te rog. Bine, băiatul a dat din cap cu plăcere, iar apoi, cu o naivitate copilărească, a întrebat. Mama, de ce sora după pastile seamănă mai mult cu un robot decât cu un om? Nina nu știa ce să răspundă. Inima ei bătea neliniștit, dacă chiar și copilul a observat asta. Ziua, Nina a zâmbit bâlând, încercând să nu-și arate starea emoțională. Ceea ce Marina semăna din ce în ce mai mult cu un robot o mulțumea, dar nu voia să vorbească despre asta cu voce tare. Hai să mergi acum la tine, iar eu voi veni puțin mai târziu. Citește. Îți stă bine? Da, băiatul a zâmbit fericit, aruncând din minte ciudățeniile adulților. Cartea era mult mai plăcută și mai importantă pentru el. Atunci te aștept. Denis a fugit vesel către el, iar Nina era obosită și se sprijinea de chiuvetă. Se temea de bănuielile ei, dar nu mai putea să le ignore. Iubitul meu, trebuie să vorbim urgent. A început hotărât Nina, deschizând ușa camerei fiicei sale celei mari. Și a rămas uimită. Ceea ce a văzut nu i-a plăcut deloc. Marina, palidă și calmă, zăcea pe pat cu ochii închiși, iar Artiom, aplecându-se peste mâna fiicei, lua cu grijă sânge din vena ei. Draga mea! Artiom s-a întors surprins către Nina, oprind cu abilitate sângele. Acest gest i-a sugerat femeii că o astfel de procedură nu era prima dată. Și din acest motiv, Nina s-a simțit și mai rău. S-a întâmplat ceva. S-a întâmplat, a spus Nina cu o voce moartă, fără să-și îndepărteze privirea de fața palidă a fiicei. Artiom, de ce faci toate acestea? Ce anume? A întrebat bărbatul calm, punând seringa plină de sânge într-o mică valiză. Apoi, bărbatul s-a uitat atent la soția sa. Ce anume te îngrijorează atât de mult, iubita mea? Ceea ce faci cu fiica noastră, a răspuns femeia cu o voce răgușită. De ce? De ce? Ce ți-a făcut ea? Câte întrebări? A spus Artiom cu o notă de ironie, jucându-se cu părul său. Hai să vorbim. Ar trebui să începem cu ultima ta întrebare. Marina nu mi-a făcut nimic personal. Și dacă totul va decurge bine, tocmai ea va beneficia mai mult de pe urma a tot ce se întâmplă, decât mine sau oricine altcineva din echipa medicală. Dar ea nu este un cobai, ci fiica ta. A strigat Nina furioasă. Înțelegi măcar? Ce interesant vorbești, a spus Artiom cu dispreț, întrerupând-o pe interlocutoare. Nina s-a retras speriată, văzând zâmbetul de pe fața soțului. Draga mea, atunci răspunde-mi la o întrebare. De ce ai decis că nu voi ști că Marina este fiica ta? Ea este fiica ta, a răspuns Nina cu o voce răgușită, înțelegând că a minți în această situație este periculos. Dar nu mai avea altă alegere. Așa că a decis să atace. Artiom, chiar suspectezi că am fost necredincioasă în toți acești ani de căsnicie. Oprește-te! Oprește-te din minciuni, iubirea mea! Am aflat de mult că Marina nu este copilul meu, spre deosebire de Denis, așa că nu înțeleg comportamentul tău în legătură cu munca mea. Da, a început femeia, dar s-a oprit repede sub privirea grea a lui Artiom. Cât despre de ce, bărbatul s-a gândit câteva secunde la ce să spună, în ce măsură. Cosmeticele care îți plac atât de mult sunt foarte eficiente. Nu-i așa? Ce? Ce legătură are asta? A întrebat Nina, uimită. Totul este simplu. O serie de componente acționează asupra sângelui, iar noi trebuie să testăm constant o serie de probe pentru a nu obține un rezultat negativ. Marina s-a dovedit a fi un foarte bun voluntar care testează aceste componente pe sine. Într-o altă formă, dar totuși există un rezultat.
Deci vrei să spui că firma ta a obținut un astfel de succes doar datorită acestor experimente inumane? A început Nina furioasă, strângând pumnii. Se simțea rușinată în fața fiicei sale pentru că nu observase. Mai exact, nu voise să observe lucrurile evidente. Și cum poți atunci să vorbești atât de calm despre caritate? Tu, cu mâinile tale, distrugi atâtea vieți. Femeia ar fi putut continua discursul ei furios, dar s-a oprit, deoarece interlocutorul ei râdea sincer, până la lacrimi, ca și cum ar fi auzit o glumă bună. Oh, Nina, oprește-te! Mă vei trimite mai repede în lumea cealaltă decât voi termina proiectul. Artiom a râs și și-a șters lacrimile. Nu a mai râs așa de mult timp. Îți mulțumesc pentru asta, draga mea. De ce îmi mulțumești? A început Nina să mârie, înțelegând că nu poate obține o reacție clară și înțeleasă de la soțul ei. Și asta o speria. Ai auzit măcar ce am spus? Da, dar uiți un mic detaliu, iubirea mea. Și unul foarte semnificativ. Anume acesta anulează toate acuzațiile tale la adresa mea. Despre ce vorbești? A întrebat Nina întunecat, încrucișându-și brațele pe piept. Totul este simplu. Cosmetica noastră te-a ajutat să creezi o agenție de modele foarte căutată. Tu ai devenit cea mai căutată persoană din compania ta, reprezentând diferite firme la nivel mondial. Ochii Ninei s-au lărgit de șoc. A înțeles la ce se referea soțul ei. Și din acest motiv, se simțea din ce în ce mai rău. Așa că și tu ar trebui să te gândești la imaginea ta morală. Orice cuvânt neglijent al tău poate deveni din nou un scandal și poate provoca daune semnificative firmei tale, la care ai lucrat atât de mult. A continuat Artiom calm, distrugând fără milă iluzia nobleței soției sale. Căci se pare că ai câștigat o avere pe sănătatea Marinei, iar opinia publică nu va fi deloc încântată că tu, ca mamă, ai procedat astfel. Nu aș fi putut să fac așa ceva. Pur și simplu nu știam că îmi bagi sub masca unei cosmetici atât de bune. Sunt o victimă, tu doar îmi transferi crimele tale, o parte din responsabilitatea pentru faptele tale mizerabile. Nu aș fi putut să-mi folosesc copilul. Da, desigur. Mai ales în lumina acuzațiilor tale constante și a criticilor la adresa ei, bărbatul nu a vrut să se contrazică. Apoi s-a uitat la ceasul de pe perete. Acum ar trebui să vină să o ia pe Marina. Experimentul a trecut în acea etapă în care trebuie să fie supravegheată constant. Ei bine, îți pot promite. Dacă totul decurge bine, Marina va putea obține atât o educație decentă, cât și un loc de muncă bun cu un salariu decent. Vrei. Nu mi-a fost greu să continui, dar a depășit greața care îi se ridicase în gât. Vrei să continui să experimentezi pe copil, draga mea? Nu trebuie să dramatizăm. Marina a semnat toate documentele. Ea doar a vrut foarte mult să te ajute pe tine și pe mine. Și dorea ca fratele ei să nu aibă nevoie de nimic. Așa că totul se întâmplă cu consimțământul ei voluntar. Nina a citit conținutul documentelor pe care i le-a dat soțul. Cu greu distingând literele, a găsit rândurile despre consimțământul voluntar, iar acest lucru a făcut-o să se simtă ca ultima ființă. Căci Marina doar dorea să fie iubită. Du-te la Denis, a spus Artiom calm, văzând starea soției sale. El are nevoie de atenția ta mult mai mult decât Marina. Sau vrei să-l pierzi și pe al doilea copil? Nina s-a uitat speriată la soț și a plecat repede în camera fiului ei mai mic. Mama! A început Denis cu bucurie, dar s-a oprit repede, văzând în ce stare este mama. Iubitul meu, hai să-ți citesc o carte. În acea seară, Nina a citit cartea preferată a lui Denis și a ascultat toate sunetele din coridor. Și când în apartament s-au auzit voci necunoscute, a tresărit speriată. Dorea să fugă acolo, să-și smulgă fiica din mâinile soțului ei, pentru a opri experimentul, dar știa că nu va putea face nimic. Nu putea să-și permită să piardă afacerea la care a muncit atât de mulți ani. Și ce a urmat? Denis a atins-o ușor pe mamă de umăr, când tăcerea a devenit insuportabilă. Da, îmi pare rău. Nina i-a zâmbit acum singurului ei copil și a continuat să citească cartea. Și apoi eroii noștri. Sper că într-o zi vei putea să mă ierți. S-a gândit trist Nina, ascultând vocile care se stingeau din coridor. Un zgomot la ușa de intrare a marcat încheierea trecutului pe care îl știa. Și nu mai era cale de întoarcere.